Da, ia zi. Unde ești, bă, mai vii acasă? Unde pot să fiu? La muncă. Am fost cu fugă până la Alfi să-mi iau ceva de mâncare și mă întorc la muncă iar. Bă, la apă. Da. Am scos de dimineață un cub de 20 și astăzi cred că la al doilea sau la al treilea cub. Stai tot așa până la 12 noapte? Nu știu, trebuie până anunț să o facem ca să fie și livrată. Păi și tu trebuie să stai? Dar cine vrei să stea? Bine, treaba. Îți explic când vin acasă. Bine, îți lasă mâncarea afară în față. Ce mâncare? Străjioși și varză cu... Varză. Asta nu spuneam. Bine. Colegul era o preluare în fața lor, dar nu știu dacă era o pregătire, am văzut că n-avea poziții de poziție. Visul nu este să mănânci la Mexic KFC și mama și cu tata să mâncească. Și și mai plin. Colega Fabic care vine pe la Albei, avem ceva să facă, mă rog. Era faza aceea 911. Emergency.